Bună ziua! Numele meu este Cristina Salcărătaru și vă voi prezenta conținutul topicului 6.1, reglementările Uniunii Europene și naționale privind calitatea mediului. Protecția mediului este o activitate complexă, importantă pentru generațiile prezente și viitoare, activitate ce cuprinde totalitatea relațiilor privind protecția, conservarea, ameliorarea și îmbunătățirea mediului și de monitorizare a acestora. Aceste relații și implicit legislația aferentă au un caracter interdisciplinar, nu sunt și nu pot fi izolate. Există între ele o legătură de interdependență, astfel că delimitarea legislativă strictă în oricare dintre domeniile prezentate în topicurile cursului este greu de stabilit. Prima unitate, stabilirea legislației Uniunii Europene generale și specifice pentru poluanți toxici, cuprinde prezentarea legislației de bază aferente domeniilor poluanți gazoși, metale grele, poluanți organici persistenți și pesticide. Structura și legătura legislației Uniunii Europene cu legislația națională este prezentată în unitatea 2, armonizarea la nivel național a legislației Uniunii Europene privind poluanții toxici. Deoarece domeniile abordate beneficiază, pe lângă reglementarea de bază și de acte normative conexe, este necesară stabilirea de corelații legislative, corelații ce vor face obiectul unității 3. Pentru domeniile alese, legislația Uniunii Europene, precum și cea națională, va urmări prezentarea limitelor acceptate ale poluanților toxici în aer, apă și sol, o viziune integrată a legislației privind poluarea, prevenirea și controlul poluării, precum și elemente de monitorizare a mediului. În ceea ce privește obiectivele și finalitatea cursului, prin parcurgerea unităților, studenții vor fi capabili să identifice în cadrul legislației drepturile și obligațiile persoanelor și organizațiilor privind poluanții toxici. După parcurgerea unităților, studenții vor fi capabili să realizeze comparații ale concentrațiilor poluanților toxici evacuați în mediu cu concentrațiile prevăzute în actele normative ale Uniunii Europene și cele naționale. În cazul în care considerați utilă cunoașterea legislației pentru formarea dumneavoastră ca specialiști în domeniul toxicologiei, vă invit a parcurge în întregime topicul 6.1, reglementările Uniunii Europene și naționale privind calitatea mediului.